încredere să ai în vecinii tăi, să te duci să împrumuți niște ouă, să le ceri ajutorul atunci când faci pană la mașină. Dar oare ai atâta încredere încât să te duci în apartamentul lor, fără să-ți fie frică să te taie în două și să-ți scoată bebelușul din pântec? Salutare, fan True Crime, azi e zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribil criminal pe care am putut să găsesc vreodată. Faptul că ăsta este al treilea sau al patrulea videoclip de genul pe canalul ăsta în care cineva taie o femeie gravidă și îi fură bebelușul din burtă este neliniștitor. Este extrem de neliniștitor. Așa că spun în toate lucrurile astea, vă rog eu frumos, puneți mâncarea aia deoparte. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Avem o femeie de 22 de ani pe nume Savannah LaFontaine și s-a născut pe 9 august 1995 în Dakota de Nord, America. Numai în America găsim cazuri de genul, ok? Ea avea o familie destul de mare și au crescut într-o atmosferă minunată. Toți se ajutau între ei și datorită acestui fapt, Savannah voia la rândul ei să își facă o familie proprie în viitor, să aibă copii și o căsnicie minunată. În liceu s-a întâlnit cu marea ei iubire, numele lui este Ashton Metheny și a fost o dragoste la prima vedere. Iar în 2013 Savannah a absolvit liceul și voia să își continue studiile și să devină o asistentă medicală. Asta era cariera visurilor ei. Până în 2016 Savannah a și devenit asistentă medicală la un cămin de bătrâni și asta era și perioada în care a rămas gravidă. Ea era împreună cu Ashton de 7 ani de zile în punctul ăsta și era visul ei să devină o mamă tânără și la vârsta de 22 de ani visul ei se împlinea. Savannah se pregătea să-și cumpere un apartament cu iubitul ei Ashton, doar că încă se chinuia să strângă acești bani și până atunci locuia împreună cu părinții ei și doi dintre frații ei mai mici. Așa ajungem pe data de 19 august 2017. Cazul ăsta are doar 8 ani de zile. Savannah este singură acasă cu frații ei mai mici și se trezește că cineva bate la ușă. Este vecina ei de 36 de ani pe nume Brooke Cruz. Ei s-au mutat în acest bloc de aproape un an de zile și a mai văzut-o pe Brooke de câteva ori, însă nu s-au împrietenit destul de bine, deci era destul de ciudat în momentul în care Brooke a bătut la ea la ușă. Avea nevoie de o favoare. Voia să creeze o rochie, voia să coase o rochie pentru un proiect și avea nevoie de un model. Și pe cine avea să cheme la ea acasă? Pe Savannah. Savannah, care era gravidă în 8 luni. Era puțin dubios, adică cum adică îmi spui tu mie că ai nevoie de un model pentru această rochie și tu vrei să alegi o femeie gravidă în 8 luni. Rochia asta nu este pentru tine? Dar Brooke a insistat și avea $20 în mână. Ia acești bani și hai, te rog să mă ajuți, durează jumătate de oră. Savannah era fericită să o ajute, deși toată această situație era puțin dubioasă și la 1 după amiaza o sună pe mama ei care era la muncă să îi spună că a comandat pizza pentru cei mici și se duce până sus la etajul 3 la vecina ei Brooke să o ajute la un proiect. A zis că se întoarce cel târziu până la 2:30 pentru că trebuia să-l ducă pe fratele ei mai mic la muncă și îi dă și un mesaj lui Ashton, care se afla în momentul acela la mama lui acasă, să îi spună planurile pe acea zi. Totul era bine mersi. Se face ora 2, se face ora 2:30 și Savannah nu se întoarce acasă, fratele ei trebuie să plece la muncă și Savannah încă nu s-a întors. Mama ei o sună, dar fără niciun răspuns. Tatăl ei ajunge acasă între timp și se duce direct la Brooke la ușă să întrebe de fiica lui. Brooke deschide ușa și îi spune că încă mai are puțină treabă cu Savannah și nu are cum să vină acum, o să mai dureze vreo 2-3 minute. Du-te tu și du-l pe fiul tău la muncă, că eu cu Savannah o să mai stăm puțin împreună. Tatăl Savannei se uită prin crăpătura ușii și nu o vede pe Savannah, dar îl vede pe iubitul lui Brooke, William Hain, de 32 de ani. S-a întors și el de la muncă. Mai trece o oră, mai trec 2 ore și mama Savannei vine acasă și fata ei încă nu s-a întors. A plecat la 1:30, au trecut 3 ore în punctul ăsta. Cât mai durează să ia măsurile pentru o rochie? Nu mai zicem de faptul că femeia asta este gravidă în 8 luni de zile, abia poate să se țină pe picioare. Mama ei se duce din nou la apartamentul lui Brooke, bate la ușă. Brooke, ai terminat cu Savannah? Pot să vorbesc cu ea, te rog? Apoi Savannah a plecat din acest apartament acum o oră. Nu s-a dus înapoi acasă? Mama Savannei intră înapoi în apartament, se uită în stânga și în dreapta, portofelul Savannei este acolo, mașina este încă în parcare și nu i-a lăsat niciun mesaj. Savannah nu pleacă niciodată de acasă fără să anunțe, mai ales că este gravidă în 8 luni. Pe jos, sigur, nu a plecat de acasă. Ceva s-a întâmplat 100% și sună automat la poliție. La ora 5, autoritățile sunt în fața apartamentului. Mama ei începe să le spună autorităților tot ceea ce s-a întâmplat. Savannah nu are cum să dispară, nu are cum să plece
trece pe jos, în primul rând, fără să ne zică ceva s-a întâmplat și sigur s-a întâmplat ceva în apartamentul lui Brooke. Autoritățile se duc la apartamentul lui Brooke și Brooke îi invită înăuntru. Intrați în apartament. Haideți să vorbim. Nu știu ce s-a întâmplat. Savannah a plecat acum vreo 2 ore de la noi. Autoritățile se uită într-o cameră, se uită în cealaltă, se uită peste tot, nimic anormal. Ok, mulțumim pentru timpul acordat. O să plecăm acum. Autoritățile pleacă de la apartamentul Savannei. Nu au cum să o dea oficial dispărută, pentru că este un adult, are 22 de ani. Poate a plecat singură de nebună, cine știe. Așa că mai trece o oră, mai trec 2, se face 10:30 seara și Savannah încă nu s-a întors acasă. Mama ei sună disperată din nou la poliție și autoritățile nu au ce să facă. Trebuie să treacă cel puțin 48 de ore ca să o putem da oficial dispărută și după poate să adunăm niște oameni ca să o căutăm. Zilele trec, iar familia Savannei este disperată. Iubitul ei pune postere peste tot în oraș în încercarea de a găsi-o. Într-un final, după 2 zile, autoritățile iau pe Brooke și William la audieri, dar nimic ieșit din comun. Dar totuși, hai să-i monitorizăm să vedem ce se întâmplă, că ceva nu miroase bine cu ăștia 2. Mai trec 2 zile în punctul ăsta și autoritățile îl văd pe William cum se duce la Walmart să cumpere scutece pentru bebeluși. Problema este că William și Brooke nu aveau niciun copil, nu aveau niciun bebeluș în acel apartament. De ce cumpără scutece? Dar totuși ăsta nu este un motiv de arest, așa că William este în continuare lăsat în libertate, însă monitorizat. Abia după 4 zile de la dispariție au început să apară știri despre Savannah. Femeia a dispărut și mai este și gravidă în 8 luni de zile. Abia după 5 zile poliția s-a mobilizat și a început căutarea. Oamenii s-au strâns, avem câini, avem poliție, avem tot felul de ofițeri, caută prin pădure, caută prin râul din apropiere, însă nimic. Savannah este de negăsit. Între timp mai punem niște întrebări, dar era clar că pentru autorități dispariția Savannei nu era o prioritate și pe mine cumva mă deranjează extraordinar tare chestia asta, pentru că ok, dacă era o femeie random, de 22 de ani, bine, hai să zicem că înțelegem, deși nu înțelegem. Dar femeia asta este gravidă în 8 luni, mare puțin și naște. Dar totuși, autoritățile mai pun o întrebare în stânga și în dreapta și ajung la o informație foarte importantă. Vecinii l-au văzut pe William cum a condus tot weekendul o dubă roșie și acum nu mai văd duba roșie pe nicăieri. Weekendul în care el a condus acea dubă roșie a fost weekendul în care Savannah noastră a dispărut. Ok, William, hai înapoi la audieri. Duba roșie, ne zici și nouă ce s-a întâmplat, unde e, ce ai făcut cu ea. Da, păi am împrumutat de la șeful meu de la muncă, pentru că am avut nevoie puțin de ea, dar dacă vreți puteți să vă duceți să îl întrebați că nu s-a întâmplat nimic, pur și simplu am împrumutat o dubă roșie. Nimic suspect, nu? Oamenii mei se duc la șeful lui William. Ai împrumutat cumva o dubă roșie către domnul William? Da, i-am împrumutat-o, mi-a cerut-o pentru că mi-a zis că iubita lui tocmai a născut și trebuia să care niște lucruri câte apartament. Stai așa puțin. Iubita lui tocmai a născut? Iubita lui pe care am văzut-o acum câteva zile? Da. Nu. Ceva este putred la mijloc, ok? Omul ăsta minte. Hai să ne întoarcem înapoi. Între timp, familia Savannei a auzit de la vecini cum noaptea se aude un bebeluș că plânge. Da, oamenii aud în tot blocul un bebeluș care plânge. Știți care este problema? Niciunul din vecinii ăștia nu are niciun bebeluș. Singura persoană care urma să aibă un bebeluș era Savannah. După o săptămână de la dispariție și după adunat atâtea informații, oamenii mei în sfârșit obțin un mandat să intre în apartamentul celor 2. Ideea este că ei au fost odată și au fost de 2 ori în acel apartament, doar că nu au avut mandat, pur și simplu au fost invitați înăuntru și nu au văzut nimic suspect, doar că de data asta vor să investigheze ca lumea. Intră în apartamentul lor, sparg tot pentru că bineînțeles că cei 2 nu erau acasă, se uită în prima cameră, nu văd absolut nimic suspect, se duc în a doua cameră și pe pat se află cea mai importantă dovadă din acest caz. Și nu e corpul Savannei. Este bebelușul ei, pe pat, singur, efectiv, fără nicio treabă, învelită în niște păturici, oamenii mei nu erau acasă, au trebuit să spargă ușa să intre, un bebeluș nou născut, care părea să fi fost născut prematur. Bineînțeles că autoritățile iau acest bebeluș, îl duc direct către spital și îi arestează pe cei 2. Ei! Am reușit, am arestat, suntem bine. Bineînțeles că autoritățile s-au uitat la acest bebeluș și s-au uitat la Brooke, care era în picioare. Da, nu tu ai născut bebelușul ăsta, nu? Acum avem bebelușul, avem 2 psihopați care au fost arestați. Rămânem cu întrebarea unde, Doamne iartă-mă, este Savannah. Savannah încă este de negăsit, a trecut o săptămână de când a dispărut. Familia Savannei adună cât mai mulți oameni din comunitate, cât mai mulți oameni din oraș pentru a căuta-o. În pădure, în parcuri, în tomberoane, oriunde ar putea găsi această femeie. 3 zile au stat oamenii
oamenii să o caute, dar în zadar. Asta până când niște oameni s-au dus pe rău să se plimbe cu caiacele. Nu a trecut mult până să sune la poliție să spună că au găsit la marginea râului o pungă de gunoi mare. O pungă, bine, erau mai multe pungi de gunoi puse una peste alta și înăuntru pare că se află un corp uman. Bineînțeles că acolo se afla Savannah fără viață. Autopsia arăta că femeia a fost strânsă de gât cu o sfoară până ar fi căzut pe jos inconștientă. Problema cea mai mare era că asta nu a fost cauza morții. Cauza morții a fost sângerarea după ce a fost tăiată pe toată burta dintr-o parte în alta a șoldurilor. Brooke și William erau, bineînțeles, în arest, dar de data asta erau oficial după gratii pentru răpire, ucidere și declarații false. Dar Brooke și William nu zic nimic că sunt după gratii. Inițial, Brooke nu a vrut să zică absolut nimic, dar hai să vedem totuși ce avea Brooke de zis. Da, hai să vă zic cum stă treaba. În ziua în care Savannah a venit la mine să mă ajute cu rochia, m-a întrebat cum poate oare să nască mai repede pentru că vrea să scape de bebeluș. Nu vrea nici măcar să aibă grijă de el, vrea să scape de această sarcină, să arunce bebelușul și să plece în lume. Fix așa a zis Savannah, da. După care Savannah a plecat și 2 zile mai târziu s-a întors la ușa noastră cu bebelușul în mână, pentru că tocmai născuse, mi l-a dat, a zis ocupă-te tu de el și după a dispărut. Da. Fix asta s-a întâmplat, Brooke, fix asta s-a întâmplat. Voi trebuie să înțelegeți de ce am eu această reacție, pentru că eu m-am uitat la audieri și femeia asta este de Lulu, este pe altă planetă, efectiv povestea toate lucrurile astea și rădea ca o malefică. I thought he was gonna leave me if I couldn't give him a baby. Asta este ceea ce a zis Brooke. Însă William a fost luat la audieri separat de iubita lui, draga lui iubită, ok? Și William a cam turnat tot. Când a ajuns acasă în acea zi, a găsit-o pe Brooke curățând cada care era plină de sânge, ca după să scoată din spatele ei un nou născut, să îl pună în mână și să-i spună: ăsta este copilul nostru, familia noastră. William a fost întrebat: ok, dar prima dată și a doua oară când a venit în apartamentul vostru, când ne-ați invitat înăuntru, unde ați ascuns bebelușul? Bebelușul era pe pat în tot timpul ăla, doar că era atât de mic și învelit în atâtea pături încât autoritățile nici măcar nu l-au văzut acolo. Efectiv, oamenii ăștia au intrat de 2 ori în apartament, de 2 ori bebelușul era acolo și de 2 ori nu l-au văzut. Acum, hai să vedem cine, Doamne iartă-mă, sunt Brooke și William, pentru că oamenii ăștia mă calcă pe nervi. Efectiv, Brooke, cruza noastră, avea 7 copii. 7 copii. Nu erau în acel apartament pentru că nu avea legătură cu niciunul din acei 7 copilași, ok? 5 dintre ei au fost făcuți cu bărbați diferiți. Din cei 5 bărbați diferiți, 2 au dat-o în judecată pentru pensie alimentară, să plătească pensie alimentară, pentru că efectiv refuza să audă de ei, să-i vadă, refuza să fie mama lor, ok? Și nu a vrut să plătească pensie alimentară pentru niciunul din ei. Îi neglija. Efectiv, îi neglija. Îi făcea și îi lăsa la taților acasă, îi lăsa la bunici și nu voia să audă, nu voia să aibă nicio legătură cu ei. William avea și el, la rândul lui, 2 copii. 2 copii la care nu avea dreptul, nu putea să-i vadă, nu putea să vorbească cu ei, pentru că pe unul dintre ei l-a bătut atât de tare când era mic, încât i-a spart craniul. Nu capul, i-a spart craniul. A fost arestat în trecut pentru neglijență, însă a fost eliberat. Nu a primit nicio pedeapsă, nu a stat după gratii, ok? Posibil să fi primit o amendă sau, nu știu, niște daune morale către fosta lui iubită, care era mama acelui copil, dar atât. Nu a stat după gratii, după ce și-a bătut copilașul atât de tare. Oamenii ăștia aveau 9 copii în total, pe care nu îi puteau contacta pentru că erau niște părinți atât de minunați. Dar măi, cred că e timpul să mai facem unul, hai să mai obținem al 10-lea copil, nu? Dacă pe 9 i-am eșuat, poate cu al 10-lea reușim. Bine, treaba nu e chiar așa. Brooke era speriată că William o va părăsi, așa că soluția ei era să facă un copil împreună, care, by the way, un copil nu este niciodată soluția la absolut nimic. Un copil nu este o soluție. Ar trebui să fie o alegere, ok? Sunteți cu mine? Ar trebui să fie o responsabilitate pe care vrei să o ai. Nu să îl faci ca să nu te părăsească iubii sau că așa trebuie, sau poate că nu știi cine o să-ți aducă un pahar cu apă când ajungi la bătrânețe. Anyhow, înapoi la Brooke, ok? Brooke și-a legat trompele. Nu
putea să rămână gravidă, ok? Și-a legat trompele în trecut. Dar putea totuși să mintă, pentru că nu și-a legat și limba odată cu trompele. Știți, să se ducă la programări, se ducă la doctor să printeze ecografii false și când are să nască, găsește ea un bebeluș de undeva, nu? Ne întoarcem înapoi la savana, ok? După ce cei doi monștri au fost arestați, au recunoscut că bebelușul nu este al lor. Bine, asta era oricum la mintea prostului, însă au trebuit să aștepte câteva săptămâni bune până pe 11 septembrie să se confirme acest lucru, să se confirme probele ADN. Brooke, bineînțeles că a dat vina pe William, iar William dădea vina pe Brooke. Ce era clar era că era cam imposibil ca doar unul din ei doi să fi comis o așa crimă. Au avut două procese diferite. Primul a fost al lui Brooke, în care a început să plângă și să spună că ea, când a tăiat-o pe Savannah, încă era în viață. Deci nu ea a omorât-o. Nu știu de ce crezi că lucrul ăsta face ca toată situația să fie mai roz. Faptul că tu o tăiai cât ea încă era în viață și ai scos bebelușul din pântec, cât ea era conștientă, nu. This does not make it better, nu știu cum să spun. Brooke, du-te cu domnul, a început să plângă, să-și ceară scuze, a făcut un lucru teribil. Nu poți să te duci, să tai o femeie în două, să îi furi bebelușul și după să zici, da, am făcut un lucru teribil, chiar îmi pare rău. Nu. Asta nu a fost o greșeală. Nu e ca și cum ai uitat să cumperi pâine de la magazin sau ai încurcat laptele de ovăz cu laptele de soia. Nu e o greșeală. Ai fost conștientă de ceea ce faci și ai copt-o 9 luni de zile. Brooke a fost găsită vinovată și a primit închisoare pe viață, iar în 2018 procesul lui William a început. El, săracul, chiar credea că Brooke era gravidă în tot timpul ăsta și s-a trezit că a ajuns acasă de la muncă și femeia mea curăța sângele din baie și i-a dat un bebeluș în brațe. Nu a ucis-o pe Savannah, dar a ajutat-o pe iubita lui să o arunce în rău. Brooke a depus mărturie împotriva lui William și a spus public că el a fost cel care a împins-o să fure bebelușul. El a fost cel care a zis: măi, ai văzut-o pe Savannah care stă la parter? Măi, e gravidă rău, da, aș vrea eu bebelușul ăla. Did he make any mention about anyone in particular that was pregnant that lived nearby? He did. He came up from work one day and he said, I just seen that Graywin girl downstairs and she's really pregnant. I was interpreting it as we could get the baby from her. I pushed her. She hit her head down the bathroom sink. I started out. Is she still unconscious during this time? No, she woke up. William a fost găsit nevinovat pentru uciderea Savannei și a primit 20 de ani de închisoare pentru complicitate. Doamne, rău de tot faptul, deci eu zic, țin să vă reamintesc și să spun că de oripilată sunt de faptul că ăsta nu este nici primul, nici al doilea caz despre care vorbesc pe acest canal, despre niște persoane care fură bebelușul din pântecul unei gravide. What is going on? În 2017. În 2017, da. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul și am uitat numele de familie. Acesta a fost cazul Savannei LaFontaine, iar până trauma viitoare, stay safe. Autoritățile pleacă acasă. Ideea e... pleacă acasă autoritățile, ok. Autoritățile...